Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex, prin oraș aici. În urma multiplelor comentarii pe care le-am primit de la voi aici pe YouTube și câteva întrebări în privat care au ajuns pe rețelele mele sociale de pe YouTube de la oameni, am zis că astăzi e momentul potrivit, după 2 ani și un pic cu Heidi, 2 ani și 2 luni, dacă nu mă înșel că suntem încă în iulie, da, din mai 2022, e momentul să fac un review, să-i fac și un review, să-mi zic părerea de utilizator pe termen lung acestei minunate motociclete pe care eu o numesc Heidi, știți din clipurile anterioare. Așa că am o listă întreagă de puncte prin care o să vreau să trec astăzi. Dacă nu vă interesează tot, punctele astea pe care o să le ating astăzi o să le vedeți jos în capitole și puteți sări acolo exact la capitol cu timestamp cu tot. Până în una alta, primul punct pe care vreau să-l dezbătem până o să ajungem la locul unde o să fac review-ul propriu-zis, o să mergem undeva, o să tragem pe dreapta, o să uităm la ea, o să vă arăt exact, nu doar o să vă povestesc. Dar până atunci pot să vă fac o introducere scurtă despre Heidi, cum a ajuns Heidi la mine, de ce o am pe Heidi și nu o altă motocicletă. Deci de ce am ales BMW 750 GS? Păi, eram acum la final de 2021, cred că. Pe vremea aveam o Honda CB500X. Și tot în anul ăla, Iulia, iubita mea, a decis că îi place să vină cu mine cu motocicleta, să umble și ea cu mine, să vină ca pasager. Și Honda aia CB500X avea un motor de A2, deși eu aveam permisul de categoria A, dar mi-a plăcut foarte tare aia și am zis că e o motocicletă perfectă pentru început pentru mine. Fiindcă în anul ăla Iulia a decis că îi place și vrea să vină mai mult cu mine, mi-am dat seama că motorul ăla de 48 de cai de A2 e insuficient la drum lung pentru 2 persoane, mai ales dacă adaug și bagaje. Nu zic că e rea, Doamne ferește, nu a fost cazul de așa ceva, a fost un motor extraordinar, sunt foarte îndrăgostit și în ziua de azi de ea, păstrez legătura cu actualul ei proprietar, dar pur și simplu nu făcea față la drumul lung, vrea să face o depășire, ceva de genul ăsta și sărăcuța nu prea se descurca. Așa că la finalul 2021 am decis că pentru sezonul 2022 o să schimb, adică să fac trecerea la ceva un pic mai mare și un pic mai potent. Și la ce m-am gândit eu în momentul ăla? Mă gândisem la un Triumph Tiger. Clar, eu sunt îndrăgostit de look-ul și capabilităților motocicletelor astea de adventure. Deci pentru mine era perfect un Triumph Tiger, era modelul ăla middleweight de 850 de cm3, dotări și așa, avea cam, nu chiar să zic ce trebuie, dar avea dotări, pentru că ce trebuie am găsit de fapt după aia pe Heidi, dar ajungem și acolo. Deci eu mă hotărâsem la un Triumph Tiger de 850. Și ce s-a întâmplat atunci? Am discutat cu un prieten motociclist care și până ziua de azi îi sunt recunoscător că m-a sfătuit, care mi-a zis așa: bă, pe vremea aia Triumph Tiger în Ardeal găseam reprezentanță Triumph doar în Sebeș, și eu fiind în Cluj-Napoca. Nici nu știam dacă sunt servisuri autorizate în caz că am nevoie de reparații, de garanție, de făcut revizii cum trebuie. În zona Clujului singura opțiune era dealerul sau reprezentanța sau cine va fi din Sebeș, de unde vă cumpăra motocicleta. Aia, unul la mână și 2 la mână, mi-a zis că fiind Triumph s-ar putea să nu am cel mai rapid acces la piese. În caz că se strică ceva, să fie nevoie să aștept perioade mai îndelungate până vin piesele. Și mi-a zis așa: bă, dar având astea în vedere, de ce nu te uiți la GS-uri? Și am zis: bă, nu mă uit la GS-uri, că BMW-urile scumpe, știu de la mașini. Și zic: bă, uite-te și la GS-uri, un pic, că s-ar putea să-ți faci o idee să nu fie chiar așa de rele pe cât crezi. Și într-adevăr, într-o seară mi-a zis: hai să-l ascult. Și am deschis configuratorul BMW și am văzut-o pe Heidi, adică 750 GS. Cu un preț de pornire care era în raza, poate chiar un pic mai mic, nu mai țin minte pe vremea aia, uitați-mă câte cu 2 ani și ceva, dar în raza de preț pe care o cotam eu. Și am început să mă configurez, am început să mă uit la review-uri, review-urile strict pozitive pentru o motocicletă din clasa ei pe YouTube. Și am zis: bă, băiatul s-ar putea să știe ce vorbește și să aibă mare dreptate. Așa că hai să renunț la ideea de Triumph și să mă duc pe BMW. Și făcut în ianuarie 2022, am mers și am depus comanda, am dat avansul și în mai 2022 mi-a fost și livrat lui Heidi. No, cam așa am ajuns în posesia ei. Asta e scurtă ei povestioară cum a ajuns la mine. Hai acum să găsim un loc unde să oprim, să
putem vorbi liniștiți și să vă povestesc despre ea. Capitolul 2, maestro. Acum, de ce fac review-ul ăsta astăzi și sper că e ok unghiul în care am pus camera, că atâta trepietam, e mic, undeva pe la genunchiul meu, poate mai jos. Sper că e ok unghiul, doar cum o să mutăm camera în jurul motocicletei, că nu o să fie cazul și o să vedem cum trebuie, ce vreau să vă arăt. V-am adus în locul ăsta minunat, nu știu dacă auziți acum în fundalul meu, decolează un avion, pentru că aici am făcut al doilea clip pe YouTube, pe canalul ăsta, după comentarii la primul clip pe care l-am postat în legătură cu, sau mesajele ce le-am primit în legătură, ok, ai postat primul clip, dar primul clip nu ne-ai zis deloc ce motocicletă ai și aici am venit să vă prezint pentru prima dată pe Heidi și cred că e locul potrivit să vin acum pentru a doua oară să vă prezint după 2 ani și ceva de utilizare. Acum sper că nu o să vă deranjeze să folosesc telefonul în timpul discuției, interviului pe care îl țineți voi față de mine și mă întrebați de Heidi și vă povestesc, pentru că pe telefon mi-am notat toate capitolele pe care o să vreau să le urmăresc astăzi, da? Deci prima a fost introducerea, v-am explicat exact de ce am ales-o pe Heidi și cum am ajuns la ea. Hai să vedem prima impresie și așteptări. Cum a fost prima dată când ai condus motocicleta, care au fost așteptările tale inițiale și de ce ai ales acest model specific? Bun, cum a fost prima dată când am condus motocicleta? Când m-au anunțat de la BMW că au ajuns, aveam super mari emoții. Deci pentru mine personal mi se părea că e o trecere imensă să trec de la un motor de 500 de A2 de 48 de cai la un motor de 850, de un motor de 850, că Heidi are motor de 850 cm3 cu 77 de cai și cred că 80 ceva de Nm cuplu, aș vrea să zic, dar nu sigur. Și m-au anunțat de la BMW și mi-a zis, bă, a venit motorul, hai și ridică-l. Deci aveam așa de mari emoții să-l iau, nu știam la ce să mă aștept, nu mersesem niciodată cu ea pentru că nu am găsit niciuna la test ride în zonă. Și aveam niște emoții așa de mari că am rugat un prieten pe care îl apreciez și până ziua de azi și mulțumesc și până ziua de azi că a venit cu mine, m-a dus cu mașina și l-a rugat să vină cu mașina, că puteam să iau la urmă și un transport în comun până la reprezentanță, dar l-a rugat să vină cu mine, ca să vină cu mașina în spate, în timp ce vine cu motocicleta, că nu știu cum o să merg și cât curaj o să am să merg cu ea și să stea acolo în spatele meu să mă protejeze de trafic. Efectiv, conceptul adopt a biker, dacă știți de pe drumuri, când un șofer se pune în spatele unui motociclist și stă în spatele lui o perioadă mai lungă de timp ca să-i ofere protecție la drum, exact asta l-am rugat pe el să facă cu mine în ziua aia. Aia a fost până în momentul în care m-am suit pe ea și am pornit-o. După ce am pornit-o și am pornit să ies din curtea reprezentanței și după aia primul sens giratoriu și am ieșit la drum, efectiv, din secunda cât a fost aia? Secunda 30, secunda 60 după ce m-am suit prima dată pe ea, m-am simțit extraordinar de bine pe ea. Deci nu simțeam că sunt pe o motocicletă așa mare și grea, pentru că din start diferența de greutate între ea și motocicleta mea anterioară era de vreo 30 de kg, care avea vreo 190, CB500X și asta are vreo 220 în momentul în care ți este livrat, este din fabrică fără niciun alt accesoriu pe ea decât ce ai pus tu. Poate chiar mai mult de 220, că am avut multe opționale, da? Da, când am ieșit cu ea pe drum nu am mai simțit absolut nicio secundă că am o motocicletă mai mare sau mai grea, că am nevoie de protecție sau de sprijin. Deci, în momentul ăla am plecat și am mers așa repede acasă că am ajuns cu vreo 10 minute acasă înaintea mașinii, pentru că din prima secundă în care m-am suit pe ea, m-am simțit capabil și am simțit-o în stare să pot să filtrez traficul de oraș. 3 hours later. Să pot să o conduc prin oraș exact cum am condus și CB500X-ul, care, cum am zis, era cu câteva zeci de kilograme mai ușoare. Probabil ați observat că suntem în alt setting. Acum ce s-a întâmplat unde eram, acolo îmi bătea căldura pe cameră și a fost nevoie să mă mut, că camera se tot închidea de la căldură. Adică nu se închidea, că nu-i GoPro, e DJI, dar m-a anunțat că nu mai poate să continue filmarea din cauza căldurii. Deci asta a fost prima mea impresie când m-am suit și am plecat prima dată cu Heidi de la reprezentanță către casă. Trecând la capitolul 3, avem aici anotat performanță și manevrabilitate și sper că nu vă deranjează foarte tare zgomotul de fundal, că aici avem mașini, oameni la picnic, muzică populară și ceva căței care latră mai încolo. Dar trecând la capitolul 3, performanță și manevrabilitate, cum se comportă motocicleta în diferite condiții de drum, oraș, autostradă, off-road. Oraș, v-am zis, cum am simțit-o din primul moment când am luat-o, că pot să filtrez cu ea în trafic, că e destul de suplă și de ușoară, mai ales când se pun roțile în mișcare. Nu am avut absolut niciodată nicio problemă cu ea în oraș, în afară de momentele când efectiv nu puteam să filtrez, că fizic nu aveam loc. Sunt secțiuni în Cluj-Napoca, drumuri care sunt foarte
înguste, de-abia în cap 2 mașini una lângă alta și acolo nu aș avea loc cu ea. Dar practic unde mă băgam înainte cu CB500X-ul, și văd că review-ul ăsta se transformă încet într-un comparativ, dar să vă faceți o idee că e o motocicletă mai mică și mai ușoară. Deci unde mă băgam înainte cu CB500X-ul, întotdeauna am putut să mă bag și cu asta. Nu am avut absolut nicio problemă pe comportamentul în oraș. Acum, la drumuri lungi am mers singur, am mers cu Iulia și cu bagaje. La fel, motocicleta fiind de clasă medie, fiind un adventure touring de clasă medie, mai mult orientat pe touring, vedeți că nu e foarte înaltă și unul din motivele pentru care am ales 750 de favoarea lui 850 GS, se simte foarte bine la drum lung, chiar dacă suntem doi și cu bagaje. Niciodată nu am simțit că aș avea nevoie de mai multă putere, pentru că plaja de putere și de cuplu maxim se atinge undeva la 5-6 mii de ture, deci uneori îi nevoie să mai fac câte un downshift de la 6 între 5 sau 5 între 4 ca să fac o depășire mai, nu agresivă e cuvântul, o depășire mai în forță. Dar e maximul de nevoie pe care am simțit la drum lung, vorbind bineînțeles cu Iulia și cu bagaje în spate, da? Cu prietena mea și cu bagaje. Pentru că singur niciodată n-am avut nevoie, având modurile de condus prin care o să trecem mai târziu și eu ținând un modul dinamic, motocicleta este mai mult decât potentă și suficientă pentru oricine pe drumurile noastre publice sau chiar din Europa. Pe autostradă la fel se simte foarte bine, mai ales de când am trecut pe parbrizul ăsta înalt de touring. Parbrizul cu care venea aia din fabrică, dar o să vorbim imediat mai în detaliu despre asta. Cel Sporty, bineînțeles, insuficient că era până aici, nu știu cât vedeți voi, ăsta e de 2 ori și mai mare. Dar pe autostradă la fel se simte foarte bine, la fel am putut întotdeauna să fac depășiri chiar și cu Iulia și cu bagaj în spate dacă am simțit nevoie, dacă simțeam nevoia să ies dintr-o situație în care nu mă simțeam comod. Spre exemplu, am câte un prost, că mie nu-mi place cel mai tare, am câte un prost care stă lipit în spatele meu și dacă vreau să mă distanțez de el, întotdeauna motorul ăsta are puterea și cuplul necesar ca să iasă din situațiile alea chiar și pe autostradă. Pe off-road, acum eu nu merg foarte mult pe off-road, sunt în momente ca ăsta, unde sunt acum unde s-a terminat asfaltul, dar nu genul care să încerce să meargă pe tet cu ea sau în general nu genul care să încerce să meargă pe tet sau trasee de alea agresive de off-road, dar locuri de astea unde se termină asfaltul, ați văzut și în clipurile anterioare, se descurcă mai mult decât perfect, mai ales cum are modurile de suspensie, pot să trec pe modul road, care e o suspensie mai moale, mai potrivită pentru drumuri neasfaltate și întotdeauna am simțit că mi-e suficient. Pentru o persoană mai pasionată decât mine de off-road-uri, de drumuri de astea unde se termină asfaltul, singura recomandare pentru mine ar fi să treacă pe un cauciuc mai potent. Eu având Michelin Archi 3 pe el, nu e chiar un cauciuc de off-road, e așa, să zicem 90% oraș, 10% terminat de asfalt și nu sunt chiar super potrivite pentru drumuri și distanțe lungi și viteze mari în zone de astea unde nu mai este asfalt. Dar dacă ar fi cu plată, cu o pereche de cauciucuri mai potrivite de off-road, e o motocicletă mai mult decât potentă, puteți să vă uitați și la alte review-uri pe YouTube, eu știu de la alți prieteni, cunoștințe care au exact același model, care fac mai mult off-road decât mine, sunt foarte mulțumiți de ea cum se descurcă. Acum, vorbind de accelerare și viteză maximă nu am să știu să vă zic, pentru că nu am fost ca în Germania ca să încerc vreo secundă să-i dau viteză maximă pe autoban unde nu e limită de viteză, dar pe drumurile noastre nu a zice că se simte chiar confortabil la 130 la oră, se simte confortabil la undeva până în 110-120, maxim la 130, poate și stilul meu de condus, aveam o albină sau o VSP, poate și stilul meu de condus care nu mă simt super bine de la 130 în sus, dar am avut depășiri pe autostradă depășind 130 și niciodată nu m-am simțit în nesiguranță, doar că nu m-am simțit eu personal ca rider, ca pilot, ultra comod cu asta. Pe autostradă, în general, eu merg în raza de 100-120 în funcție de traficul care îi și se simte absolut perfect. Am mers așa și cu Iulia, cu bagaj în spate, am mers așa și singur pe autostradă și întotdeauna în raza asta de 100-110 km la oră, 100-120 km la oră se simte și ea și eu perfect pe ea și în siguranță și că e stabilă și că are tot ce îi trebuie. Acum, tot vis-a-vis de motor, să vă zic un pic de consum. Consumul pe care îl scot eu în general la modul meu de mers, mixt e undeva la 4,1-4,5%, depinde dacă merg mai mult în afara localităților, depinde dacă merg mai mult pe drumuri de munte și depinde dacă merg mai mult în localități. Ultima dată când am mers cu Iulia și cu bagaje la un drum lung de peste 200 de km, am trecut și un munte, am avut consumul pe
tot traseul ăla de 4% în capăt, 4.0. Ceea ce înseamnă că rezervorul ăsta care are 15 litri, dacă nu mă înșel, calculați voi, mie range-ul cu un plin în momentul ăla mi l-a arătat la aproape 400 de kilometri, probabil range-ul real pe care l-ați putea scoate cu un plin la consum extraurban singuri, fără pasageri și bagaje, adică probabil s-ar apropia de 400 de km rază de acțiune cu un plin, ceea ce mi se pare super ok pentru motociclete din categoria ei. Dacă ați merge și într-un mod de condus mai economic, precum Rain sau Road, pentru că eu merg în dinamic, cu siguranță v-ați apropia destul de bine de 400 de km rază. Și v-am zis, consumul undeva la 4, poate 5% dacă resetezi în oraș și stau o zi întreagă prin oraș cu el, să apropie de 5%, poate nu chiar 5, dar să apropie de 5%. Confort, avem și plusuri și minusuri, ca să zic așa. Plusuri la drum lung, poziția e super confortabilă, nu am simțit niciodată dureri de spate. Ce e un minus, că șaua de serie, asta care nu e șaua confort, pentru că se găsește și mi se pare că modelul nou F800 GS, da, versiunea 2024 Plus, vine din fabrică cu șaua confort, la mine era o opțiune, pot să zic că creează un pic de durere la fund. Asta e una din probleme de confort și cealaltă că doar două probleme am. Pentru mine, pentru înălțimea mea, am problema asta, distanța de la scăriță până la șezut e cam mică pe motocicleta asta, da? Unghiul ăsta care se formează e un pic cam ascuțit pentru confortul meu. Într-adevăr, în ultimii 2 ani m-am obișnuit cu ea, nu mă mai deranjează, nu trebuie să ajustez nimic, pur și simplu să obișnui piciorul în poziția asta. Dar dacă aveți o înălțime asemănătoare cu a mea, cu 1,80 m, să aveți acest aspect în vedere, că s-ar putea aici, în funcție de înălțimea picioarelor, să vă deranjeze un pic, ceea ce înseamnă că fie va fi nevoie să faceți ceva ajustări la scăriță, fie că va fi nevoie să stați o vreme cu ea așa până sperăm că v-ați obișnui. Dar astea sunt singurele două probleme de confort pe care le-am avut eu în ăștia 2 ani cu ea, altceva nu am simțit. V-am zis, poziția e comodă, acum stau un pic înclinat că e pusă pe picior, poziția e comodă, da, să vă și arăt. Pentru înălțimea mea, aici, poziția e comodă la brațe, nu mă deranjează mâinile la drum lung, nu nimic de genul ăsta. Deci, pe total, pot să zic, dacă ar fi să îi dau o notă, la capitolul confort, a spune un 7 din 10, 8 din 10. Nu-i perfectă, dar nici nu-i groaznic. Adică m-am suit pe motociclete care pentru mine au fost mult mai inconfortabile de atâta. Și v-am zis, cu fundul eu m-am obișnuit, Iulia, care circulă mai rar cu mine, vă dați seama că nu circulă la fel de mult ca pasager. Ea încă mai are dureri de fund, de-aia am pus și pernuța asta în spate, dar per total un 7 din 10 sau un 8 din 10 a zice că e o notă care se descrie perfect confortul motocicletei astea. Tot la confort la drum aș vrea să vorbesc și de oglinzi, care sunt printre cele mai nasoale oglinzi pe care le-am văzut pe motociclete. Din păcate așa sunt oglinzile stock de BMW. Singura soluție, ori încercați să le acceptați așa cum sunt, bineînțeles, ori treceți pe o soluție aftermarket. Nu sunt groaznice, dar nici nu ai o vizibilitate destul de bună, ceea ce înseamnă că pentru mine 100% din timp e nevoie să și verific peste umăr când vreau să schimb banda sau ceva, nu e suficient să mă uit în oglinda asta. Pe lângă asta, motorul se turează destul de tare, undeva pe la 5000 de turații în sus și apare destul de puternică vibrația în oglinzi, nu încât să nu mai vedeți nimica, dar se observă vibrația asta în oglinzi. Acum, la comenzi mi se pare că stă foarte bine, sunt foarte intuitive, are destule butoane pe ambele părți în funcție de nevoi și de opțiunile puse. Plus că are joystick-ul ăsta standard BMW, care mie personal mi se pare foarte fain și foarte util pentru, hai să vă și arăt pe display, să o pornim și să vedeți cum funcționează. Deci ai butonul ăsta de meniu aici, care te bagă în meniu și meniul îl controlezi din joystick-ul ăsta. Să intrăm în settings și avem jos, sus, stânga și dreapta. Mi se pare foarte util și foarte ușor de manevrat, mai ales în timpul condusului, pentru că nu trebuie să te concentrezi foarte tare pe butoanele de aici. Resta e butoanele care te bagă și te scot din meniuri, butonul pentru suspensie, faza ce asta, astea așa, luminile de zi, DLR-urile, aici e butonul de la proiectoare, start-stop, modurile de condus și încălzitorul din gripuri care e de fabrică la modelul ăsta.
La capitolul confort, cum am zis și mai devreme, are două moduri de setare a suspensiei, pentru care suspensie electronică, o dată pentru damping și o dată pentru înălțimea suspensii. Pentru damping ai butonul ăsta, îl apeși o singură dată și dacă vă uitați atenți la display, se schimbă între modul road, care e mai moale, și modul dinamic, care e modul sportiv. BMW așa îi zice la modul sport, dinamic care îți face damping-ul mai tare pentru condus mai sportiv, mai agresiv. În general eu merg pe dinamic, dar dacă sunt cu Iulia, dacă sunt cu bagaje sau merg pe drumuri de astea, cum avem aici în jurul nostru, o să merg cu suspensia în road. Asta e unul din modurile de setarea suspensiei și celălalt e de înălțare, dar pentru asta trebuie să pornim, să mă dau jos și hai să vă arăt despre ce e vorba. Deci în primă fază trebuie motorul să fie pornit, suntem în neutru. Da, ok. Sper că mă auziți cât de cât ok și acum o să apăs pe butonul ăsta și o să țin apăsat. Și dacă vedeți aici pe display mi-apar două căști, aia înseamnă că motocicleta acum se va înălța singură, electronic, nu știu dacă se vede în filmare, pentru modul de condus cu doi oameni sau doi oameni plus bagaje. Pe lângă asta, bine, motorul trebuie să fie pornit, motocicleta trebuie să stea pe loc, ea se înalță, voi nu știu dacă vedeți pe cameră, mai are și un mod interimar, ca să-i zic așa, dacă ne uităm aici pe display, nou dinamic, acum aș pune-o pe un singur pasager și acum pe modul pasager cu un singur bagaj sau pasager cu bagaje, nu doi pasageri. Aia mi se pare foarte fain și foarte util, că suspensia este ajustabilă electronic la buton, tot ce e necesar ca motorul să fie pornit și ți-o reglezi în funcție de încărcătura pe care o ai tu pe motocicletă. Nu mai trebuie cu cheie aici să reglezi damping-ul, înălțimea, alea, nu, nimica. Totul se face la buton, motocicleta se încarcă și se aranjează singură în funcție de setarea pe care o dai tu din bord. 5. Tehnologie și funcționalitate. După cum v-am arătat mai devreme, aveți în primul rând display-ul ăsta super mișto. Pe ai unul din display-urile mele preferate, deși nu e cel mai mare, singurul dezavantaj. Mi se pare mie că deja până în 2024 pe modele noi, nu se aibă asta, dar măcar pe modele noi ar fi trebuit să aibă CarPlay, din păcate nu are. Dar pe lângă asta ai o multitudine de informații despre motocicletă pe el, îți arată în timp real, în timp ce stai, în timp ce mergi. Spre exemplu, dacă intru aici la meniu, merg la primul de aici din listă, vehiculul meu, și avem o grămadă de statistici, temperatură, presiune în pneuri, câți kilometri mai avem până trebuie să facem plinul, voltajul la baterie, trip computer, onboard computer și așa mai departe. Deci odată ai chestia asta care mi se pare foarte utilă la display, controlabil numai din butonul ăsta de meniu și joystick, cum ziceam mai devreme. Pe lângă asta, ai traction control și mai ales moduri de condus. Spre exemplu, cu butonul ăsta de mod de aici, de pe ghidonul drept, dacă îl selectez, am dinamic, care e modul cel mai sportiv, am enduro, care e modul mai de off-road. Să vedem, următorul e rain, modul de ploaie, când faci accelerația mai lentă, mai puțin responsiv, ca să mergi mai în siguranță, și traction controller are mai mult control asupra roții din spate, ca să fii sigur că nu faci o boroboață în timp ce conduci prin ploaie. Și road, care e practic modul standard generic, nu e așa de puturos ca rain-ul, dar nici nu e așa de activ ca dinamicul. Pe lângă asta, motocicleta, bineînțeles că vine cu ABS, că e 2024 și 2022, tot cu ABS venea când am luat-o. Se vede discul aici, are frâne Brembo. Pe lângă asta are opțiunea de ABS Pro. Acum mi se pare că nu mai e opțiune, e standard pe toate modele, sau cel puțin pe generația mai nouă. Și are și cornering ABS, care e o chestie extraordinar de faină, adică ABS-ul se activează în funcție de inclinația motocicletei, ca să nu aibă, cum s-ar spune, o singură setare, un singur mod, indiferent de cum mergi tu cu motocicleta, să calculeze, să ia în parametrii săi de activare și cât de înclinată e motocicleta cu toți senzorii de pe ea. E foarte utilă chestia asta și cel puțin de 2 ori din cap știu eu când mi-a salvat fundulețul. Și deși ziceam că sunt supărat că nu are CarPlay, totuși are ceva, are o funcție de navigație care îți funcționează pe telefon în conexiune cu motocicleta. Practic, telefonul tău o să ai aplicație BMW Connected de acum instalată pe ea, unde îți poți seta o rută. Telefonul ulterior transmite doar indicațiile de navigare. Acum nu mi-arată că ar trebui să plec de pe loc, să plec de aici pe drum, în direcția în care am pus-o, dar dacă ați mai văzut în clipurile mele anterioare, apar indicațiile aici, distanță, în cât timp să faci dreapta, în cât timp să faci stânga, cum să te încadrezi în sensul giratoriu. De singura chestie față de o navigație tradițională e că nu-ți apare harta propriu-zis. Asta fiind spuse, e clar că există și o aplicație BMW, are conectivitate cu Bluetooth, cu unitatea asta în care poți să vezi, ok,
ok, vremea asta e mai puțin important, dar poți să vezi istoricul turilor tale, cu hărțile, informații despre cursă, viteză, RPM, unghi de inclinație, maxim, minim, stânga, dreapta și așa mai departe. Deci toate despre ride-urile tale, despre turile tale. În trecutul ei, unde mai în plus, alte opțiuni precum service, informații despre când trebuie să o duci la service, poți să efectiv să te programezi sau să găsești un service din aplicație, ai istoricul tău, când trebuie să faci următorul istoric, când trebuie să faci următoarea mentenanță, data, distanța rămasă și așa mai departe. Deci are și conectivitate cu Bluetooth cu aplicația BMW disponibilă pentru iPhone și pentru Android. Singura chestie care mi-ar fi plăcut la capitolul tehnologie să o văd mai tare de atâta, adică să fie prezentă și pe generația mea și pe generațiile noi, să fie lumini la controle de pe ghidon. Din păcate nici măcar modelele din 2025 care urmează să iasă acum nu au controlele luminate. Acum am așezat și un pic jos la umbră, că mă bate soarele în cap. Heidi tocmai s-a luminat pentru că am uitat să vă zic că are și alarmă. A venit ca opțional pe generația mea și în continuare este un opțional, dar puteți să o puneți cu parcă vreo 200 de euro. Alarmă de fabrică, să nu trebuiască să o montați voi. Bun, trecem la capitolul 6.5 plus 1. Mentenanță, costuri de mentenanță și întreținere. În primul rând trebuie să zic că în aproape 10.000 de km cât am până acum cu ea, nu am avut absolut nicio problemă, nu a trebuit să apelez la garanție, nu am auzit nimic ca să bată, să se strice, nu am simțit niciodată, deci nu știu să vă zic de costuri de reparații sau cum se comportă BMW la garanție. Ce este avantajul din punctul ăsta de vedere, din punctul meu de vedere în legătură cu asta, e faptul că BMW din start dă 3 ani de garanție și poți să-ți cumperi cu încă vreo 200 de euro până la 5 ani garanție. La capitolul mentenanță, ceea ce nu ține de reparație, adică chestiile pe care trebuie să le faci uzual și recurent, în primul rând spălarea și curățarea lanțului pe care o fac eu la 600-800 de kilometri, e ușor de făcut, motocicleta are o poziție bună încă să ai mare acces la lanț, poți să-ți faci singur asta și nu e nicio problemă. Partea care vă interesează pe voi mai tare, sunt convins că este mentenanța anuală, adică la 10.000 de kilometri, adică schimburile de ulei și filtre. Bun, ca perioadă de timp nu durează, în general când o las durează câteva ore, se rezolvă în aceea zi. Ca costuri, ultima dată la reprezentanța BMW mi-au luat 13 milioane pe ulei și filtre. E mult puțin, acum voi decideți fiecare după buzunarul fiecăruia. Mie mi s-a părut ok, fiind BMW un brand premium, nu pot să le reproșez că nu-ți fac chestia asta cu 200 de lei. Dar poate pentru alții 1300 de lei ar fi prea mult, dar bineînțeles asta include și costul și de materiale și de manoperă. Probabil veți găsi serviciuri autorizate care să facă mentenanța asta anuală, schimburile, revizia anuală, ca să zic așa, la un cost mai mic. Acum depinde la o persoană la alta, dacă vreți să vă riscați, că nu sunt în garanție, că știu că sunt discuții, deși în mod normal, legal, nu au cum să vă oprească să mergeți la alt serviciu atâta timp cât e autorizat BMW. Acum, fiecare face și cum crede și cum consideră. V-am zis, din punctul meu de vedere, îs un pic amar, dar e de așteptat că e un brand premium și asta e viața, așa funcționează capitalismul. Acum aș vrea să trecem la capitolul 7, experiențe. Și asta o să fie pur subiectiv, sunt experiențele mele personale. Ce vreau să zic e că am avut doar experiențe de la bune și foarte bune. BMW GS-ul, nu doar modelul ăsta, cam toate GS-urile sunt niște motociclete care te facă, într-adevăr te ajută, te țin de mână, nu contest chestia asta. Poate nu-i pentru cei mai dornici rider de a fi așa niște rideri, niște bikeri raw, fără mult ajutor, dar eu prefer să am ajutorul ăsta, să știu că în fiecare zi ajung în siguranță acasă pe ea. Și de-aia zic, te ține de mână, dar chestia asta înseamnă că te ține și în siguranță și pentru mine e mai important asta decât să mă dau extra mare motociclist. Întotdeauna am avut experiențe faine cu ea, am amintiri foarte faine cu ea, întotdeauna s-a comportat bine în orice situație. Am pus-o, am băgat-o pe off-road, pe autostradă, prin oraș, prin trafic, pe călduri, niciodată nu am avut probleme, întotdeauna am fost ok cu mine și cu urile și cu bagaje la drumuri lungi. Încă mai avem o excursie lungă, sperăm să îi prindem muște pe aici, știi, bine. Încă mai avem o excursie lungă plănuită, pe care sper să o ținem pentru că avem o pisică bolnavă și încă nu suntem siguri că putem pleca din Cluj, dar
sperăm totuși să o ținem și va fi o excursie de 2000 ceva de kilometri în care sunt 100% convins că se va comporta la fel de exemplar. Acum, asta e o parte de experiențele avut cu motocicleta, cealaltă experiența de motociclist, de customizare a motocicletei, pentru că toți știm că noi motocicliști ne place să ne modificăm toate motocicletele să fie exact pe gustul nostru. Și o să mai trec, deși am mai trecut prin clipuri anterioare, o să trec așa în mare prin toate accesoriile de care am avut eu nevoie ca să o fac exact pe gustul meu. Și hai să le luăm din față până în spate. Deci ce se poate vedea? În primul rând sunt proiectoarele. Proiectoarele sunt proiectoarele originale BMW puse pe un crash bar aftermarket cuprinzătoare puic, pentru că ăsta e mai gros decât crash barurile normale, ca să zic așa, standard, și am avut nevoie de montare specială cu astea. Ele vin cu o bară care se pune aici, proiectoarele vin cu o bară care se pune aici, dar nu mai aveam loc să pun baia din cauza că aveam deja crash bar-ul și nu aș fi renunțat la crash bar. Proiectoarele nu sunt puse din cauza că nu văd bine cu farul ei stock, proiectoarele sunt puse ca să mă vadă pe mine alții mai bine în trafic. Și sunt proiectoarele originale BMW, au costat vreo 500 de euro în plus, cu tot cu montaj, pentru că nu le-am pus când am dat comanda, și ceea ce înseamnă că dacă îți pui proiectoarele originale BMW după ce ți-a luat, trebuie făcut o resoftare la computerul de bord, care cu proiectoare plus montaj plus resoftare au ajuns la vreo 500 sau 600 de euro. Tot în față vedem și protecția de far, care îi dă și tintul ăla portocaliu la lumina de întâlnire, la DRR, care mi se pare foarte cool. Odată e util că e o protecție de pietre să nu țară un far, că e un far destul de lung. Și al doilea la mână îmi dă tintul ăsta portocaliu, care mi se pare că arată foarte mișto și ăla e motivul principal, ca să zicem așa, pentru care l-am pus eu. Parbrizul e un parbriz înalt de la GV Aftermarket de Touring, pentru că, cum am zis la început, ea vine cu un parbriz care e atâta de mare, ei zic parbrizul sport, pe lângă parbrizul în sine a fost nevoie să iau și suporții ăștia de parbriz înalt, pentru că suporții cu care vin parbrizul de stock de fabrică nu se mai potrivesc pe niciun alt parbriz. Suporții ăștia sunt original de la BMW pentru parbriz înalt și parbrizul, cum am zis, e un parbriz GV de Touring. Pe lângă asta am avut interimar și un parbriz mai înalt, cam atâta, de 850 GS, da? Care e mai înalt decât ala de serie, dar mai mic decât ăsta. Dar pentru înălțimea mea ăsta e cel mai potrivit. Handguard-uri metalice, pentru că handguard-urile cu care vin GS-urile din fabrică, alea de plastic, sunt niște mizerii și a fost nevoie pentru că am pus-o pe o parte, pe loc, nu din mers, nu am căzut din mers, am pus-o pe parte într-o parcare și tot damage-ul a fost zgârietura asta de pe handguard și a fost foarte util handguard-ul și recomand în continuare handguard-uri metalice. Și tot la capitolul protecție, după cum vedeți, i-am pus crash bar-uri și upper și lower de motor, pentru că BMW îți dă opțiunea doar de crash bar lower, am pus și upper ca să protejeze și carenele. Sunt super ok, sunt foarte mulțumit de ele. Singura chestie că nu se potrivesc mulți suporți, cum am zis, de proiectoare, numai ăștia la pui i-am găsit să se crecăneze așa de tare proiectoarele, să pot să fie prinse proiectoarele de ei. În zona bordului aici am mai pus și un GPS bar, pentru că nu am luat suportul de navigație de la BMW, că nu mă interesează navigația BMW, i-am luat eu unul de pe net și l-am montat. Vedeți că am prins un REN fără probleme, ați văzut în clipuri trecute că aveam și o gentuță de telefon prinse de aici, de el, în care îmi țineam telefonul, e super ok și la o fracțiune din prețul suportului de navigație original de la BMW. Poate vă întrebați ce asta de pe rezervor, este un inel pentru un tank bag, l-ați văzut în clipurile anterioare, bineînțeles de la GV se prinde foarte ușor în 4 șuruburi, se înlocuiesc șuruburile originale și îți dau 4 șuruburi mai lungi și de el prins tank bag-ul. Acum în spate, ea a venit cu suporții ca opțiune pe care am plătit și nu am folosit niciodată, de side case-uri și top case originale Vario. Dacă vedeți chestiile astea de plastic de aici, ăștia sunt suporții de Vario originali, dar fiindcă nu am luat genți Vario, că erau ultra mega scumpe, eu am pus genți Enduristan de alea soft, am luat și suport de coburi de la GV. Vedeți chestia asta și astea 4 puncte de prindere sunt pentru suporturile de la GV care sunt cu quick release. Adică eu le bag aici, strâng cu o cheie specială, într-un minut maxim am pus ambii suport și pe partea asta și pe partea asta la altă. Și top case-ul, care e un top case de la Motea, de aluminiu, l-am prins de suportul de top case de la Vario, pe care again nu l-am folosit niciodată cu un top case Vario, că e scump și mi s-a părut că nu merită. Cam astea au fost toate îmbunătățile de care am simțit eu că are nevoie 750 GS-ul
care a venit din fabrică configurat după gusturile mele. Poate puteam să-mi iau mai multe chestii la BMW, poate puteam să-mi iau mai multe chestii aftermarket, precum să nu pun suporții ăștia de Vario pe care am dat iar nu știu câte sute de euro, că și n-am folosit niciodată, dar nu am știut, m-am învățat la următorul GS, o să știu asta. Dar în general e accesorizată cam cu tot ce are nevoie una sau două persoane pentru un drum de oraș să fie confortabil sau un drum lung și să fie confortabil. Concluzii. Eu, după 2 ani jumate, sunt foarte mulțumit de ea. Întotdeauna am fost fericit cu ea din secunda din care am luat și acum 2 ani jumate mai târziu sunt la fel de fericit, sunt la fel de mulțumit. Cum v-am zis, nu mi-a făcut absolut nicio problemă. Nu m-a scos mentenanța din casă cu prețurile sale, m-am obișnuit. Ceea ce mai important pentru mine e că m-a dus și m-a adus aproape 10.000 de kilometri. Îndată o să fie peste 10.000 de kilometri dacă reușim să facem tura aia lungă de anul ăsta. Fără nicio problemă, fără niciun deranj, cu 2 persoane pe ea, cu bagaje întotdeauna comozi și ne-am simțit în siguranță. Acum, sunt destul de convins că probabil aveți și voi întrebări sau păreri despre ce am povestit astăzi aici. Am să vă rog să mergeți să mi le lăsați în comentarii. O să încerc pe cât posibil să răspund la toate întrebările. Puteți de asemenea, aveți la începutul clipului un banner cu rețelele mele sociale, să mă contactați acolo dacă vreți și vă e mai ușor să-mi dați un mesaj privat pe Instagram sau pe ceva. Liniștiți, o să încerc pe cât posibil să răspund la toate întrebările pe care le primesc prin toate locurile pe care le primesc. Și acum, pe final, pe adevăratul final, poate vă puneți întrebarea, dacă nu ați văzut posturile de pe celelalte rețele sociale ale mele, de ce m-am hotărât tocmai acum să fac review-ul ăsta de 2 ani și ceva, long term review pe termen lung la Heidi, la BMW S750 GS. Poate v-ați gândit, poate nu v-am dat indicii, dar poate vă trecut prin cap. Dacă nu, vă zic eu, am făcut asta tocmai astăzi pentru că săptămâna asta mi-am comandat următoarea motocicletă. Ceea ce înseamnă că peste 3-4 luni îmi va fi livrată, ceea ce din nou înseamnă că Heidi undeva prin octombrie va fi pusă la vânzare. Prețul momentan nu știu să vi-l zic, o să consult piața atunci cum se dau F750 GS-urile. Avantajul meu și al lui Heidi implicit la vânzarea este faptul că Heidi are kilometri puțini încă, e din 2022, din ce m-am uitat pe OLX. Dacă aș pune acum ar fi a doua cea mai tânără e din 2023, dar are 20.000 de kilometri. Heidi, dacă ne uităm, momentan nu are nici 9.000 de kilometri. Cum am zis, da, a 8.450, o să aibă prin octombrie undeva peste 10.000, dacă putem să mergem în excursia noastră ce ne-am plănuit, dacă ne se face pisicuța bine. Pe lângă asta, Heidi are și garanție până în 2026, deci va avea kilometri puțini, garanție încă 1 an și jumate din punctul în care o să o pun la vânzare. Deci va fi o motocicletă numai bună de vândut sau de cumpărat pentru cineva care se gândește să treacă la un 750 GS, dar nu vrea să dea chiar premiumul de reprezentanță, adică premiumul nou, uite, mi-a rămas navigația pornită, premiumul de motocicletă nouă, care tot ți-o va da într-o stare în care va trebui să-ți o accesorizezi singur. Și vă zic eu din experiență, toate accesoriile astea costă bani. La mine cred că sunt undeva pe la 2000 și ceva de euro au fost accesorii, poate chiar înspre 3000 de euro. Deci pe lângă prețul de listă, dacă cineva va vrea o motocicletă aproape nouă, cu puțin kilometri, încă în garanție, și mi se pare că garanția e prelungibilă, că eu am luat doar 4 din 5 ani și mi se pare că se mai poate lua 1 an de zile, direct de la BMW până la 5 ani, e o investiție destul de bună, zic eu. Da, asta e. O să vă povestesc de noua și viitoarea motocicletă, ce am comandat. Probabil când va veni, că nu vreau să tizui de-am pixul, atâta. Pot să vă zic că mi-am comandat. Probabil mulți dintre voi vă gândiți deja ce, că am văzut și în comentarii că am făcut un post pe YouTube Community și lumea și-a dat seama destul de repede și de ușor ce mi-am comandat. Da, na.
Momentan nu o să vorbesc despre asta pentru că ca să nu cobesc, cum se zice, știi, las lucrurile la rândul lor. Să nu zic că mă laud acum sau nu știu ce și să nu iasă treburile cum îmi doresc. Da, oricum, motocicleta nouă e comandată, Heidi sigur va fi pusă la vânzare cândva prin octombrie, cam cu o lună înainte de a-mi fi livrată cea nouă. Pentru că interesul meu este, de fapt și de drept este să-mi păstrez numărul, am număr personalizat și vreau să nu păstrez, că e un număr care e valabil și la celelalte mașini și da, cam asta e. Să nu uit, o singură chestie vreau să vă zic, dacă sunt chestii pe care mi le aduc aminte ulterior, care ar fi trebuit să le zic și nu le-am zis în clipul de astăzi, mergeți și uitați-vă în primul comentariu, o să le notez acolo, toate chestii. Spre exemplu, mi-am adus aminte de protecția la vânt stoc. O să las acolo un comentariu, un primul comentariu ăla pinuit toate chestiile de care mi aduc aminte, care ar trebui să le zic și nu le-am zis și puteți să le citiți acolo. Bun, dragii mei! Dacă ați rămas până aici și vi s-a părut interesat clipul de astăzi, în primul rând, dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Fără voi nu aș putea să cresc canalul ăsta. Dacă v-a plăcut clipul de astăzi și nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare și o abonare. Și dacă tot sunteți acolo jos, pe lângă toate butoanele alea, presniți și butoanele de like, de share către prietenii voștri și vă rog și vă îndemn, dacă aveți orice întrebări, nu există întrebare prea proastă, fără nicio rușine, puteți să mi le lăsați jos în comentarii sau puteți să mi le dați în privat pe rețele de socializare. O să încerc să vă ajut și să vă lămuresc cât pot eu de bine, cum am făcut și până acum, de altfel cam la toată lumea răspund, cam peste tot unde mi se scrie. Da. Astea fiind spuse, până data viitoare, apă, paie și bătaie și să ieșim din sensul giratoriu. Uii! Merge, Heidi, merge! Asfaltul scad, doamnelor și domnilor. Ne vedem!